Salutare! Tocmai ce mi-a sosit un colet, l-am desfăcut, cam așa arată el și aș vrea să vă arăt ce avem în coletul de astăzi. Este un colet Life Care cu produse sănătoase. Am două sticluțe de Magic Oil. Acest Magic Oil conține peste 30 de plante medicinale. Eu îl recomand pentru problemele respiratorii, vă puteți da la nas, pentru durerile de cap, pentru revigorare, pentru împrospățimea în casă. Îl mai puteți folosi în cadă, pentru răceli la copii. Faceți masaj pe piept, în talpă, tot corpul. Așa arată el. Are 100 de ml. Dacă sunteți parteneri sau dacă vă doriți să fiți parteneri, la noi înscrierea este gratuită și puteți achiziționa cu 20% din prima comandă. Haideți să vedem ce mai avem. În mare parte sunt produse pentru noi, pentru consum în familie. Avem 9 digestiv enzime. Sper că se vede. Avem Fervit. Aș vrea să vă citesc un pic despre produse. Eu mi-am îndoit și pagina. Noi de mai bine de 3 ani de zile folosim produse doar de la Life Care, atât pentru problemele noastre de sănătate. Eu, de exemplu, pentru căderi de calciu, pentru probleme cu stomacul, pentru imunitatea copiilor, pentru hemoraizi, pentru varice, pentru alergii. Las că nu mai găsesc, unde am îndoit pagina. Fervit. O să vă citesc un pic despre el. Este un produs pe bază de lactobioferos, o sursă importantă de fier, responsabil în primul rând de transportul oxigenului din organism. Preîntâmpină oboseala, vitamina C stimulează absorbția fierului în intestine, recomandat persoanelor active fizice și sportivilor, recomandat persoanelor cu alimentație vegetariană sau vegană, se recomandă 1-2 capsule pe zi, doar persoanele începând cu vârsta de 12 ani. Noi îl folosim. Și arată el. Haideți să vedem ce mai avem în colet. Mai avem un supliment, se numește Barley Grass. Hai să vedem unde mi-am îndoit eu pagina. Să vă citesc un pic despre el. Este un excelent factor de control al colesterolului și bun alcalinizant. Orzul asigură un mediu alcalin perfect pentru menținerea echilibrului acido-bazic al organismului. Revitalizează organismul și ajută la încetinirea procesului de îmbătrânire celulară. Noi, în combinație cu 9 digestiv, cu fer și graviola, facem o cură pentru stomac, pentru problemele la stomac. Dacă aveți întrebări sau doriți anumite informații despre produsele noastre, nu ezitați să-mi lăsați un mesaj în privat. Sau dacă doriți să luați produsele cu 20% reducere, vă rog să-mi lăsați un mesaj în privat. Aici avem Biomix Graviola. Este un produs certificat de Ministerul Sănătății.
Haideți să vedem ce conține. Suc concentrat Biomix Graviola, cătină și mere. El se recomandă în mai multe afecțiuni. Îl puteți folosi atât pentru vermi intestinali, pentru răceli, pentru întărirea sistemului imunitar, pentru gastrită, pentru ulcer. Se poate folosi pentru mai multe afecțiuni în combinație cu alte suplimente. V-am zis, dacă aveți mai multe întrebări, vă rog să lăsați un mesaj în privat. Acum, mi-am luat atât pentru noi cât și pentru copii noul produs și anume vitamina D3, picături pentru copii. Haideți să vă arăt cum arată el. Abia așteptăm să-l luăm. Ia uitați. Și arată el. Și o să vă citesc un pic despre această vitamina D3. Știai că deficitul de vitamina D este o problemă de sănătate publică și afectează copiii mai mici de 5 ani, femeile însărcinate sau care alaptează, persoanele cu expunere limitată la soare, persoanele cu pielea închisă la culoare, adulții cu vârsta de peste 65 de ani. Vitamina D3 este singura vitamină pe care corpul nostru o poate produce, formându-se în piele după expunerea la lumina soarelui. În lunile de vară obținem mai mult vitamina D3, iar în lunile reci este necesar să suplimentăm aportul de vitamina D din suplimentul alimentar. De regulă, vitamina D3 se recomandă în lunile cu R. Eu am zis că mai avem luna aprilie, așa că îl vom folosi toți 4. O să revin și cu recenzii despre această vitamina D3. Menține concentrația normală din calciu în sânge, ajută la fixarea calciului în oase, menține sănătatea sistemului muscular, contribuie la sănătatea oaselor și a dinților, asigură o funcționare optimă a sistemului imunitar, așa că o recomand cu tot dragul. Că se apropie ziua mea, am primit cadou un antiperspirant de damă cu mușețel. Haideți să vedem ce mai avem. Mai avem o cutie de barley gras. Încă o cutie de fervit mai avem. 9-1 digestiv enzime. Încă o cutie. Fervit. V-am zis, în mare parte sunt produse pentru noi. 9-1 digestiv enzime. Noi folosim atât la copii cât și noi. Haideți să vedem ce mai avem în colet. Avem cataloge. Dacă doriți un catalog persoanele din oraș, vă rog să lăsați un mesaj și eu vi-l voi aduce cu tot dragul. Și vă voi vorbi și despre oportunitatea Life Care. Avem 2 geluri cu extract de melc. Sincer, mie mi-a plăcut de la prima utilizare. Acest gel cu extract de melc este pentru recuperarea înfrumusețării, pentru riduri fine, pentru persoanele care se confruntă cu acne severă, în combinație cu o altă cremă. Se recomandă pentru arsuri provocate de soare, pentru iritații, pentru roșiațe ale pelii. Mai merge folosită și pentru persoanele care au probleme cu pete rămase în urma sarcinii, în combinație cu o altă cremă. Haideți să vedem ce mai avem. Mai avem încă 2 cutii de barley gras. Cam asta a fost comanda mea de astăzi. Avem un jurnal al fericirii. În acest jurnal se află anumite reduceri, doar pentru partenerii care sunt activi. V-am zis, de la prima comandă, de la înscriere, veți beneficia de 20% reducere. Veți avea o oportunitate să vă alegeți un produs din 5 cu doar 10 lei. Veți primi cadou la prima comandă un gel de duș antistres. Veți avea permanent suportul meu. Așa că dacă v-am făcut curioase, dacă doriți produsele noastre, sunt produse sănătoase pentru întreaga familie.
De ce să te duci la Plafar să ți le cumperi când poți să ți le iei tu singură și cu reducerea aferentă? Vrei să câștigi un ban în plus? Stând acasă lângă copiii tăi, eu asta am ales să fac de mai bine de 3 ani de zile. Stau acasă și îmi dezvolt afacerea mea Life Care și așa câștig și bănuți și câștig și mult timp lângă copiii mei și așa le ofer și lor tot ce au nevoie. Dacă aveți întrebări, vă rog să-mi lăsați un mesaj în privat și vă ajut cu tot dragul. V-am pupat, vă doresc multă sănătate și să ne auzim cu bine!